Este ceea ce se întâmplă când un pacient complicat, un caz complicat, ajunge în spital și este analizat de mai mulți specialiști în același timp, într-o ședință, și practic acești specialiști supra-specializați discută cazul din mai multe perspective. Și mă bucur atât de tare că i-am invitat alături de mine astăzi pe foștii mei colegi de la Institutul Clinic Fundeni, care practic formează acest bord oncologic și o să-l simulăm acum. Vorbim cu Gabriel, radioterapeut, Mihai, chirurg, Ioana, oncolog, și Mihai, radiolog. Ok, deci avem, salutare, mai multe specialități care discută un caz. Ioana, de ce e important să discutăm atât de mulți oameni despre un caz? De ce un singur doctor nu se poate descurca să îi facă un traseu unui pacient? Bună ziua, pentru că, în primul rând, pacientul oncologic este complex. Boala oncologică vine la un pacient al cărei diagnostic este pus mai dificil, are și alte probleme medicale. Diagnosticul oncologic nu este simplu și nu este și necesită investigații din mai multe specialități și stadializarea lui trebuie să fie cât mai exactă, tocmai a putea recomanda tratamentul conform unor ghiduri și protocoale. Ok, pe care... deci e un pacient complex și e un pacient care, din păcate, uneori ajunge să meargă din cabinet în cabinet. Nu? Se duce la tine Mihai, da, la chirurg, și tu spui, măi, poate ar fi bine să mergem întâi la oncolog. Se duce la oncolog, oncologul zice, ok, poate ar fi mai bine să facem o radioterapie. Se duce la radioterapeut, deja nu mai este valabil tomograful. Da? Se întoarce din nou la Mihai, face o tomografie și tot așa, este un chin. Și practic, uite, în Fundeni și în alte spitale de stat există aceste borduri oncologice în care pacientul vine și este discutat din start la masă. Haideți să facem o simulare, pentru că Mihai a pregătit niște filme. Da, sunt câteva clipuri pregătite. Și practic, pacientul se prezintă cu ce la început? Pacientul se prezintă fie către oncolog, fie către chirurg, către gastroenterolog, vine pentru o investigație, pentru un examen clinic, își menționează problemele, vine direct sau a fost referit din teritoriu. Da? Și colegii noștri prezintă în ședință aceste cazuri pentru a le discuta împreună, pentru a ajunge la un consens în ceea ce privește tratamentul lui și circuitul pe care el trebuie să-l urmeze. Da? Ok. Bun. De exemplu, vine un pacient care are o tomografie. Și așa arată, practic, în ședința oncologică, medicul curant al pacientului. Da. Uite, de exemplu, este aici am putea să oprim, Da, oprim aici un pacient cu ciroză hepatică și cu boala Wilson, cu o boală metabolică de, în care avem, au de loc depuneri de cupru în, la nivelul ficatului. Un pacient cirotic, dar cu o funcție încă bună a ficatului. Ok. Se prezintă cu câteva leziuni la nivelul lobului drept hepatic. Uite, vreau să le arăt. Avem practic, e un caz complex și medicul curant, da, în loc să ia el singur decizia, băi, asta ar fi de făcut, zice nu, hai să merg cu acest pacient în această ședință oncologică și discut cu toți colegii mei acest caz. Și pacientul are o tomografie și vedem un ficat care este cirotic și vedem aici o tumoră, o da? Tumoră, să zicem că medicul curant este chirurg, da? Ești tu, Mihai, de exemplu, da? În cazul ăsta, într-adevăr, pacientul poate fi referit inițial unui chirurg, dar chirurgul trebuie să-și recunoască limitele. Și aici, bordul oncologic definește clar cât poate să facă un chirurg, astfel încât unul din conceptele jurământului Hipocrate este să nu faci rău. Da. Într-un bolnav de felul acesta, o intervenție chirurgicală clar depășește indicația și poate fi extrem de neutilă. Okay. Mai mult poate face rău. Ioana, pot exista cazuri care poate ar putea merge mai bine cu tratament medicamentos Da, tocmai de asta, pentru că, așa cum a zis și Mihai, dacă ne uităm din toate părțile la pacient, putem să avem care e cea mai bună, nu numai tratament în momentul respectiv, ci secvență terapeutică. Poți să ai tratamente combinate, poți să ai o funcție hepatică care să nu-ți permită o intervenție chirurgicală în condiții de siguranță, adică pacientul nu se va recupera și complicațiile postoperatorii pot fi mult mai neprietenoase și atunci poți să faci un tratament oncologic inițial, reevaluezi pacientul. Toate aceste recomandări sunt, sigur, conform ghidurilor, dar nu încercăm să băgăm pacientul în ghiduri, ci încercăm ghidul să fie cel care... Să vedem cum putem aplicăm ghidul pacientului. Okay. Atunci poate să vină și radioterapia, are opțiuni în momentul de față mult mai variate și mai
prietenoasă pentru pacient decât acum 20 de ani. Corect, și aici practic ajungem la Gabriel, da. Nu? Cât de performantă a ajuns să fie radioterapia în de față? Practic, performanța pe care o poate aduce radioterapia în prezent constă în faptul că reușim să țintim foarte precis țintele pe care vrem să le iradiem și să protejăm structurile sensibile din vecinătate. Din acest motiv, pentru astfel de tumori hepatice, există printre alte metode de tratament local, da, care presupun intervenție chirurgicală sau ablație cu ultrasunete sau embolizare. Asta e foarte tare, Mihai, pentru că pe tine te-am prezentat ca pe un radiolog, dar tu, pe lângă faptul că te poți uita la filme și poți să zici, ok, exact, cam asta este descrierea, tu poți să intervii ca radiolog. Ce poți să faci? Unul dintre beneficiile prezenței unui radiolog cu competențe în radiologie intervențională este faptul că lui se pot prezenta anumite cazuri ce au adresabilitate. În acest caz pe care l-am, l-am discutat anterior, această leziune a fost propusă pentru a fi tratată prin chemoembolizare cu microparticule. Practic, în artera ce hrănește tumora, se injectează niște microparticule. Dar cum ajunge în artera asta? Este minim invazivă, cu ajutorul razelor X la angiograf, înțepăm o arteră la nivelul piciorului, călătorim prin vase și ajungem la arteră. Deci intri, abordul este prin picior, printr-o arteră din picior, da, care scanează... De acolo, arterele sunt ca ramurile unui copac și tu poți călători din punctul A în punctul B, de la nivelul piciorului până la nivelul arterei ce hrănește tumora. Ok, ce aș vrea să facem acum este să simulăm practic o ședință în un bord oncologic și să prezentăm acest caz cu care ai venit tu, Mihai. Da, este un pacient tânăr, relativ tânăr, cu o formațiune tumorală, cu o tumoră de rect și cu ceea ce pare a fi o metastază, o determinare secundară hepatică a acelei tumori primare, localizată undeva în ficatul stâng. Tumora de rect este foarte aproape de sfincterul anal. Și aici, ca și discuție, alte metastaze nu sunt prezente conform scanării în alte organe. Și vrei să știi ce ar trebui, ce facem cu bolnavul și din bordul ce facem cu bolnavul în același timp, ca și chirurgie prim timp operator sau terapii alternative, ulterior chirurgie sau nu, și dacă în timpul chirurgical abordăm aceleași, în același timp chirurgical, ambele leziuni. Okay. Deci e un pacient care are o tumoră de colon jos, da, în rect, și are și o metastază hepatică. Și întrebarea este, de multe ori în medicină, dacă poți să le operezi pe amândouă, dacă operezi doar una și pe cealaltă o tratezi, dacă operezi pe cealaltă și aștepți. Deci, practic, sunt multe variante. Și, practic, ca să iei decizia cea mai bună pentru bolnavul respectiv, pentru starea lui clinică, vii în bordul oncologic. Ioana, tu ce părere? Și atunci, eu zic așa, că avem un pacient cu stadiu 4, cu o tumoră de rect cu metastază hepatice, operabile, ceea ce contează, și atunci, odată stadializat, noi propunem ca secvența terapeutică să înceapă un tratament neoadjuvant. Neoadjuvant? Adică înaintea unei intervenții chirurgicale care să determine o îmbunătățire a actului chirurgical, să chirurgul să poată tăia în țesut sănătos. Și te referi la radioterapie? Și nu numai. Ok. Adică neoadjuvanța asta va fi întotdeauna în cazul rectului combinat. Chimioterapie combinat cu radioterapie. Adică înainte să intri să operezi, poți să-i dai medicamente și să faci radioterapie, să arzi un pic din acea tumoră ca să o micșorezi, nu-i așa? Ca să poată tăia un confortabil și în plus mai face ceva tratamentul neoadjuvant. Așa cum a zis și Gabi, crește intervalul liber de progresie de boală, adică scade riscul de recidivă locală și scade riscul de metastazare. Va prelungi supraviețuirea. Și pacientului. Care e propunerea ulterioară? Deci întâi se face neoadjuvanța? Da. Intervenție chirurgicală. Intervenția chirurgicală la Mihai?